Liviu Lipati a murit la 33 de ani, dar a lăsat în urmă o moștenire muzicală impresionantă, fiind considerat și astăzi unul dintre cei mai importanți pianiști ai tuturor timpurilor. La 60 de ani de la dispariția sa, i s-a adus un omagiu printr-un recital susținut chiar în casa memorială Dinu Lipati, din Ciolcești, comuna Leordeni. Muziciana Mara Dobrescu a cântat chiar la pianul care i-a aparținut lui Lipati, iar tenorul Florin Diaconescu și pianista Verona Maier au interpretat liedurile marelui artist. Am avut o zi minunată, o zi frumoasă și ca anotimp și ca vreme și o zi plină de muzică și de interpretări deosebite. Sper ca în zilele următoare, până pe 28 noiembrie, aceste activități și aceste zile de muzică să atragă cât mai mulți spectatori. Și la București a fost comemorat Dinu Lipati printr-o serie de evenimente ce au cuprins prima ediție a concursului național de pian, o expoziție de fotografii inedite realizate de Lipati și proiecția unui film documentar despre ultimul recital al artistului din septembrie 1950.